băieți și fete, astăzi voi face un challenge, încearcă să nu spui wow. Probabil cu toții știți. Este un challenge și haideți să-i dăm drag, să spui wow, ai pierdut challenge-ul. Haideți să-i dăm drumul. Avem aici... Mamă! Ia, sparge balonul. Mamă! Dacă ați pus cuvântul cu W, lăsați-mi în comentarii. Mamă! Ce repede umpli. Îți dea de machiaj, cred. Mamă! Tocmai ți era să spun cuvântul cu W. Și lăsați-mi în comentarii ce challenge vreți să mai fac. Mamă! Satisfăcător, așa. O să vă las în descriere și canalul unui prieten de-al meu care s-a apucat recent de YouTube. Să-l ajutăm și pe un subscribe. Mamă! Deci n-ai cum să... Deci buretele asta e fan așa, am mai văzut și la alți youtuberi cum fac satisfacția asta așa. Nu știu cum. Hai să vă las cu videoclip. Mamă, ce satisfacție! Ui! Mamă! Satisfacție! Mamă! Ba, asta nu e așa. Nu e așa. Zici. Nici asta nu e așa. Să spui cuvântul cu W. What? Dacă vreți partea a doua, nu uitați să lăsați un like. Mă scuzați de sunete de pe fundal. Wow, mamă, a spus cuvântul. Cam atât, mă băieți, cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și să scrieți în comentarii dacă mai vreți episoade sau dacă ați spus cuvântul wow. Eu am fost Sebi și ne vedem data viitoare. Pa, pa!